Nu se vede, mami. Se vede puțin mai închis la culoare. Uite în capătul ăla, e puțin mai închis la culoare și se vede acolo. Uite de aici vă fac o poză. Du-te și tu la ea. Deci până la 80 de metri a ajuns băiatul ăsta și s-a înnecat acolo, n-a mai putut să iasă. De ce oare? Probabil că cine știe ce pe dedesubt, mamă, crăci, crăpuțe, agață, s-a agățat de ceva la rezervare, până și-a dat drumul s-a mâncat. Bă, dar cum e aici, băi, frate, nu-ți vine să crezi. Nu-ți vine să crezi, bă. Sar și o rapă. Acum mergem? Uite să-ți faci ce o poză. Ce culoare, frate. Data de 4 a 10 dus s-a înnecat prietenul nostru, Rafael, la adâncimea 80 de metri, să fie țărâna ușoară. Deci, la 80 de metri s-a înnecat, nu s-a înnecat. Să fie ce mai ușor? Să fie țărâna ușoară, mamă. N-am înțeles. Nu trebuie să înțelegi tu. Mai zi o dată. Să-i fie țărâna ușoară. Când moare cineva, așa se zice. Asta e vorba. Și tot acolo e? Da. Rămas acolo? Și tot cu piele sau doar oase? Hai, mică. Bă, dar ai